Salut tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft Pocket Edition. N-am mai filmat de mult Minecraft și am zis să mai facem un episod. Să vedem cum este. Haideți să începem. O să putem să încălcem Minecraft. Deci de-abia aștept să mai la Minecraft. Suntem aici. Bravo. Mi-am făcut multe modificări of schema. Aici mi-am pus banca care o stau piatra mult. Ok, casa, nu știți casa de mult. Mi-am făcut o masă să vin să mănânc, să stau să mănânc. Ok, un crafting table aici, pune asta, te rog. Hai, închide ușa, mersi. Am închis ușa. Patul alb, știți? Hai să coborâm jos. Aici jos vreau să ne facem o mină. Haideți. Dar n-avem torțe, de asta trebuie să găsim cărbun. Nu nimic, nu pot. Dar nu nimic la schimb. Aici am pus lemn, nu mi-amintesc. E foarte șmecheră această aplicație. Eu filmez cu YouTube Gamer. Cu YouTube Gaming. Nu filmez cu Mobizen pentru că Mobizen nu acces. Stai, așa închide trapa. Trebuie să luăm niște torțe pe undeva. Să știu, eu am făcut multe lucruri și la mine asta săracă atât. Cabel, a scos toată asta cu capăt, că nu este nimic. Ok. Ajunge pe izboare, atunci. Unde-i podul? Am să nu se mai podul. De ce nu-i Enderman? Ok, mi-am zis că am multă bătaie de la Enderman. Așa că o să dăm pe difficulty peaceful. Ok, deci trebuie să intrăm în casă și peaceful disappear. Și mai încercăm o dată. Slash difficulty. Să dăm tot difficulty peaceful. Nu să punem asta. Peaceful. Ok, nu mai simt un zombie niciun nimic. De ce înseamnă să mergem să ne culcăm? Nu? Ne-am culcat. Și acum vreau să mergem pe insula. Dar ne trebuie toporul. Ce am luat un nou? Oh, uite. Doamne ajută să fie cu noroc. A fost. Ok. Să mergem să ne toporul. Bă. Stai cu, uite tu.
Voi te pun aici, ce faci? Poate o să fie un live astăzi, nu știu sigur. Dar cred 75% că fac un live astăzi, că n-am făcut niciodată un live de când m-am apucat de YouTube. Și vreau să mai fac. Topor, ai topor? Cine stai? Am venit decât topor care este frumos și vreau... Dăm de asta, ha? Dăm stack de asta. Așa. Așa cum să... Asta. Stai. Hai să urcăm înapoi. Nu dau facecam pentru că nu vreau să dau facecam. Nu-mi place să dau facecam. Așa aș putea să se facă tot, dar cam ne mai trebuie lemne. Am luat toporul. Da, hai să mai așteptăm bețe, am luat. Trebuie să coborăm aici să luăm bețe. Caută lemnul ăsta aici. Lemnul ăsta aici. Hai să vedem aici. Stai, pardon. 4 bare bețe. 20 de bețe. Am luat pe ăla. A trebuit să facă stonul, ne trebuie... Zic... Atât. Hai, pleacă de aici. Ok, unde este stonul nostru? Ston, da. Ok. Ăsta e originalul ston. Ok. Hai să facem un tonul cu topor, pardon. Hai două topoare, poate mai avem nevoie. O să aperi toate. Ca să... Trebuie să echipăm normal din alea. Deci s-a făcut proiectul ăsta mare, ceea ce îmi place. Și ceea ce set este foarte mare, deci trebuie să-l tăiem pe tot. Deci asta poate fi luată cu mâna. Am venit. Deci astea dispar singure, după cum văd dispar foarte singure. Da, foarte singure, da, hai pune proiectul plantat. Avem mai mulți băieți, ceea ce este super. 1, 2. Da, o bucată de dărt, o bucată de dărt, un puiet. Ok, următor, ăsta e mare, caută-l. E mare puietul ăsta.
Asta trebuie să-l tăiem. Și știu că asta puteți să urcă un copac, știați? O să ne urcă un copac. Pac, pac. Pac. Pac, pac. O, să dea urcă copacului. Mai taie două, așa. Oh, mor, bravo. Mersi. Hai să mâncăm. A, nu puteți să mă luăm, ok. Hai să mai coborâm cu una roz. Cu una. A, băi, nu, mai dă una aici. Este un copac aici și ne vede nimic, că suntem ascunși. Trebuie să stăm aici, să facem așa un lucru. Ok, nu contează, haideți să ne duc jos. Mai avem noi? Oh, uitați. Păi, frate. Ia vedem, în asta merge să ne urcăm. În asta merge, da. Uite, dacă vreți să ne chidem acelea pe viață. Așa nimeni nu știe. Deci, ca să este ascunsătoarea secretă. Deci nu știu cum e să coborâm. Oare să ne vadă nimeni, pac, să pun, ce să văd, ce să pun. La fel. Chiar zice că în copac este piatră. Ei, nu e nimic. Ăștia poate să dispare singuri, știți. Uite acolo, puietul ăla care ne-a dat la noi a crescut. Am văzut și pe om. Trebuie și noi mâine. Deci... Mi-a spart un... Ok, asta las că să-i spart singur. Ce vrei, porcă? Este umor? Care sabia aia? Coa. Vino coa. Te omor. Stai pe loc, te omor. Da? Stai pe loc sau te omor. Deci, ok, nu vă dau facecam acum. Poate pe live o să vă dau facecam. Băi, închide trapa. Stăm pe aia, stăm mai pe mai în spate. Bă, cobor, uite bă, pe jos. De trapa. Deci, gata, eu mă puneam pe treapă și ce să iau mai și la nu cade. Eu mă puneam pe treapă și deschidem. Asta e pe... Nu cade. Mă puneam pe treapă și deschideam. Mă puneam pe treapă și deschideam. Mă, de ce nu merge? Așa merge scoborul ăla. Ok, o să pun pauză până cobor. Vă dau fischie. Mamă, ce urât la față. Ok, nu mai, asta nu mai pot să fac. Am dat facecam. Am cu acest episod și vă văzut, pa, pa. Pa, pa!